Deci, salutare tuturor, eu sunt Robi Derbe și bine m-am găsit la un nou episod de info video. Astăzi o să vă zic virgulă, da. O să vă zic că Metin 2 Luna momentan este offline deoarece mai trebuie să rezolve prietenul meu niște bug-uri de la Metin, pentru că Metin, după cum știți, este un Metin nou și trebuie rezolvate toate prostioarele, toate bug-urile. Așa, și sper că în câteva zile o să îl rezolve. Vedeți și aici și câte aici așa, câte ceasuri și timp și ziua. El a zis că speră să rezolve bug-urile de la Metin abia pe 20, dar nu se știe sigur. Eu am făcut acest video ca să vă zic că dacă e ceva, să intrați pe Metin și să nu vă meargă, să ziceți că este de la voi, dar nu este, Metinul este momentan închis. Și eu o să n-am mai filmat un pic pentru că am fost la plajă și da. Dar o să mai pun niște videouri din când în când, o să mai caut un Metin să vedem dacă putem să filmăm. Da, deci cam atât a fost cu info video ăsta. Eu cam atât am avut să vă zic. Ne vedem data viitoare la un nou videoclip. Baftă-l!